Ca să testați rezistența unei agrafe, trageți de ea, deschideți mult, ea opune mult rezistență și dacă ea revine la forma ei inițială, atunci a pus mâna pe o agrafă de calitate. Și de ce preferă coafezele agrafele de 5 cm? Foarte bună întrebare. Coafezele preferă agrafele de 5 cm pentru că nu sunt nici prea mari și nici prea mici și datorită faptului că sunt așa ondulate, ele țin foarte bine părul și în momentul în care fac prinderea, nu alunecă. Întotdeauna trebuie să potrivim cumva cantitatea de păr care urmează a fi prinsă cu capacitatea de prindere a agrafei. De exemplu, dacă voi lua așa, dita mai ghemotocu și voi prinde, automat agrafa va aluneca, va rămâne deschisă. Deci mare atenție la cantitatea de păr ce urmează a fi pusă în agrafă. Însă agrafa de 5 este, cum ziceam, nici prea mică, nici prea mare și are această rezistență, ea poate să ofere rezistență pentru că este și foarte dură, e construită dintr-un material destul de dur. Și dacă folosim prinderea tip baraj, de exemplu, din jumătate în jumătate, efectiv facem un baraj și de aici putem construi foarte multe elemente pentru că nici pe dedesubt nici nu am tapaj și cu toate astea se ține destul de bine.